Copii, bine ați venit la școală. De azi sunteți ruși și rusoaice. Ea e Victoria, niciodată nemachiată. Ea e Cracovia, ar omorî și un om pentru ciocolată. Ea e Ghena, iPhone-ul e viața ei. El e Serghei, n-a zâmbit niciodată. El e Kalashnikov, are deja cazier. El e Vladimir, e turc, dar i-a pus numele în rusă. El e Grisha Harmaninov, olimpic la bătaie. Și el e Bob, care s-a transferat. Bună ziua, copii! Bine ați venit la prima oră de sport în Rusia. Unde sunt fetele? La mare! Repede, 50 de flotări! Hai! Hai mai repede, hai! Hai, mai repede, faci mai mult, hai, fă 100 acolo! Domnul profesor, dar e frig! E frig, afară, domnul profesor! E frig! E frig! E frig! Nu-i nimic, atunci când vine vâșul, rusul lasă urechile. Da, mulțumim! Hai, acum genoflexiuni, hai, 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 ce e asta aici? Domnul profesor! Da? Poți să mai la baie? Da! Ocupat! Ocupat! Ce-ai căutat în baie peste fete? Domn profesor, aveam și eu nevoie. Aveam și eu nevoie, domn profesor. Uite, le-ai traumatizat. Da, profesor, dar se ținea de la prima oră. Adică pe nevoie stau de mult acolo. Da. Așa fac de fiecare dată. Stau prea mult. Da. Avem nevoie. Da. Da. Bine, să nu se mai repete. Treci la loc. Mulțumim, da. Da. Serghei, treci la tablă. Conjugă verbele a merge, a sta și a fi. Ce faci? Treci la etaj. Hai mai sus! Băi, tu nu știi melodia aia tot mai sus? Nu știu, domnule. Am urcat destul de sus? De! Bună ziua, dragi părinți ruși, și bine ați venit la prima noastră serbare. Vă vom prezenta Romeo și Julieta. Frumoasa mea. Ești la... Ești la... Bă, cam de aici, bă, cameramane! Bă! La fereastră! Copiii, aveți aici. Da, domn profesor. Vreau să repetăm sceneta, că nu mi-a plăcut cum a ieșit anul trecut. Ok, boss. Hai, acțiune, începeți. La locuri. Frumoasă! Frumoasă! Ești la... Ce faci, mă, nu-l omori? Stai, că n-am cu ce. Frumoasă! Bă, casetul stricat, mai repeta atâta. Ești la... Cum îi dai, mă, dă-i în cap ce e asta? Și tu mori acolo. Hai, ciordește-o. Hai, mai repede, hai. Hai, mă, gărzile, mă, unde sunteți? Scuze, boss! Hai, mai repede, ce e asta? Bă, tu ai rămas mort acolo, ridică, dracu, strici scena, ia uite-l. Hai după el! Bă, trebuie să te duci la măsa, mă, unde te duci? Bă, lasă-mă,
să-i dai feștile. Am luat. Unde asta care a fost ucis? Mi-a adus toată care a fost ucis. Romeo, Romeo. Bă, trebuia să-i spui că n-ai găsit-o pe fiică sa, bă! N-am găsit-o nici pe fiică sa. Pe fiică ta! Nu mai are de ținut. Acolo. E îngerul la mama dracu este, bă, alo! Eu sunt Romeo! Șefa, eu nu știu, mă jur că nu... Eu nu știu cum ești nimic. Șefa, mă... Bă, alo, ce e asta, bă? Romeo, unde ești, mă? Treci, mă, aici și învie! Hai, te stropim cu aghiaz, mă, să învii, hai! Șeful, stați că îl stropesc eu cu aghiaz, mă. Băi! Bă, treci, bă, la loc acolo! Bă, treci, bă, la loc! Bă, tu taci moart acolo! Hai, sus! Zi, am reînviat! Bravo, ție, ești tare! Du-te, prinde-l pe asasinul ăla! Nu e ăla, mă, ce ăla? Nu, ăla cu freză, așa, mai ciudat! Mă, ăla, mă, de acolo! Da, ăla, dă-i una, dă-i, omoară! Gata, stop! Ce faci, mă, treci de acolo? Ce e asta? Da, ce e aici, casă de nebuni? Nu-ți mai dau salariu! Nici nu-mi da, șefa. Hai, mă, gărzile acum, hai, frumos, așa, galant, hai! Așa, prinde-l pe asasin! Iar? Celălalt e asasin! Nu, celălalt, m-am încurcat pe greșeala mea, mă! Băi! Ești asasinul, mă! Stai asasinul! Bagă-l la închisoare! Boss, stai asasinul, nu? Nu, ăla e Mario, din Mario 2! Bun! Bine, am asasinul, hai la Du-l la închisoare! închisoare, repede! L-am băgat la închisoare, boss, e bine? Și acum prinde-o și pe aia care a angajat pe asasin, hai! Scăpa șeful! Să scăpa șeful! Hai, ia-o pe sus, ia-o de cura, du-o de acolo! Unde o duc, boss? La închisoare, peste ăla, acolo! Dar nu-i ce credeți voi! La închisoare! Alo, Julieta, hai, găsește-o pe măta acolo! Ce faci? Bă, care ai mutat scaunele alea? Alo, Julieta, sus de pe scaun, ce-i asta? Păi da, suntem... Găsește-o pe măta, caută-o pe afară! Ai găsit-o, bravo, final, felicitări, aplauze, vă rog, chiar... Mulțumesc că mă aflu aici. Mulțumesc școlii la care m-am transferat. Mulțumesc. Pace. Hai, și acum toată lumea, party!